Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Gabriela Cristea și soțul ei au lansat o nouă afacere la scurt timp după ce prezentatoarea TV și-a deschis un magazin online cu articole vestimentare. Prezentatoarea TV a făcut anunțul pe rețelele de socializare cu privire la afacerea familiei. Studioul foto a fost deschis, dragilor. Studioul își deschide porțile. Vă las aici câteva din pozele făcute în decorurile noastre minunate să vă inspirați. Pentru programarea unei sesiuni foto vă rog să ne contactați prin mesaj pe WhatsApp. Vă așteptăm cu drag să vă surprindem emoțiile, a scris Gabriela. Gabriela Cristea a mărturisit în exclusivitate la Extra Night Show că își dorește să se mute la o casă mai mică deoarece și-a dat seama că locuința în care stă este prea mare și greu de întreținut. A fost o idee de-a noastră și încă ne gândim. Ne-a trecut un gând nebun din două motive, unul pentru că locuința noastră este foarte mare. Nu din cauza utilităților, ci mai degrabă din cauza întreținerii curățeniei. Mai nebuni suntem că ideea era să vindem casa și să construim o altă casă, a declarat Gabriela Cristea. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.